Ciao, sunt Marlen, fata Oanei de la Savuri Urbane. Și stau aici și mă gândesc, ar merge un cremeș, niște șuri, o prăjitură în general, dar trebuie cremă la aia. Avem aici crem patisier. Poate pare complicat și stau aici să fac cremă de la zero, nu știu ce, liniște în sală. Haideți să vedem cum se face. Etstasă nu are foarte multe variante, fapt aproape deloc. Este un anume fel în care se face și ăla bun. Se face în principal cu păstaie de vanilie și dacă chiar nu se poate, atunci vanilă bourbon. Și se folosește amidon pentru că fierbe instant în comparație cu făina. Pe lângă toate acestea mai avem nevoie de 500 ml de lapte, 6 gălbenușuri, 150 g de zahăr, 40 de grame de amidon sau 65 grame de făină dacă toți preferați făina în locul amidonului și miezul de la un baton de vanilă și evident un picuț de sare pentru că trebuie. Am scos miezul păstăii de vanilie. Acum începem prin a pune laptele la fiert cu vanilia, dar și cu păstaia de vanilie. Da, pentru că aia are foarte multă aromă și infuzează foarte bine laptele. Iar în timp ce va fierbe ne vom ocupa și de restul, de separat ouă și amestecat cu restul ingredientelor. Lapte. Acum aproape terminat de separat ouăle. La această rețetă nu vom avea de folosit deloc albușurile, dar din ele puteți face bezele sau omlete de albușuri. Chec de albușuri. Chec de albușuri. Pâinea episcopului, întotdeauna facem când rămânem cu multe albușuri. Ce rămâne punem la frigider, dacă nu faceți ceva imediat cu ele. Bun, acum că avem gălbenușurile, punem zahărul. Un pic din sare, de 2 ori, dar să aibă gust. Încă un pic. Punem așa. Și amidon. Și amidon. Cum ziceam înainte, amidonul nu se echivalează în grame cu făina. Se pune mai puțin. În loc de 40 de grame de amidon, 65 de grame. Și acum completează mama, care e totuși cofetar patiser, această manoperă de tehnică de frecare a gălbenușurilor cu zahărul are rolul de a dezvolta filamente de proteine care creează legături. Adică, ce facem noi acum ne ajută să obținem o cremă de vanilie patisier bine legată, cu o cantitate mai mică de făină sau de amidon. Dacă nu le faceți așa și le puneți de la început pe toate în oală, o să fie nevoie de o tonă de făină ca să obții o cremă legată. Ce-ți face laptele? Laptele se aproape la punctul de fierbe, deci este fierbinte, nu călduț, nu cald, totuși fierbinte. Luăm bolul, îl punem pe o cârpă, pentru ca să nu alunece. Luăm laptele de pe foc și turnăm încet. Treptat. Pui un pic, amesteci, asta înseamnă temperarea gălbenușurilor. Un pic punem. Un pic. Trebuie să le aducem la temperatura laptelui în etape. Ca să nu iasă o omletă generală. Nu. Pleacă bine. Acum că am temperat bine gălbenușurile cu zahărul și cu amidonul și cu tot, mutăm totul înapoi în oală și vom trece de la tel la lingură de lemn, pentru că este mai eficient, că nu poți amesteca bine cu telul într-o cratiță. Și eventual cu spatula să dai jos tot ce ai pe pereți. Acolo e și amidon și... Da, amidon, vanilie. Da, și acum ochi în 4, foc potrivit, lingură de lemn, amestecăm constant. Una, două se va lega.
Iar principal este gata când încercați și vedeți că nu mai are gust sau nu simte ca făina. De acum până când se îngroașă ceva, până când este gata, trebuie să stați tot timpul lângă ea, ca să nu se prindă. O, deja se simte aici, adică într-o secundă se îngroașă. Și amestecat foarte, foarte temeinic în toate zonele cratiței sau oalei. Pe pereți, pe fund. Da. Acum începe să se coaguleze. Dacă trebuie, reducem focul. Foarte bine făcut, Marlen. Și dacă e afocat, tot lângă oală stați. Cu una, două e gata. Și cum zicea Marlen la început, amidonul alimentar, acel gustin pe care îl știm toți, are avantajul că fierbe instantaneu. Adică are un timp foarte scurt în care se încheagă și nu mai are gustul ăla făinos. La făină e cu totul altceva. Un sos cu făină, ca și beșamelul sau crema de vanilie făcută cu făină, trebuie fiartă minute în șir. Este cam neplăcută. Începe să se prindă și riscăm să o afumăm. Așa că amidonul e cea mai bună soluție. Câte vedeți, deja începe să se îngroașe. Chiar dacă apar cocoloașe, nu vă speriați, că pe măsură ce se... Îngroașă e rău să dispară, Da. să o frecăm foarte bine cu lingura de lemn. Vezi, de-aia e bună lingura de lemn aici, în niciun caz stel, în niciun caz spatulă elastică. Nu folosim spatule de silicon pentru amestecat în oale, în cratițe cu ele. M-a redus totuși un picuț Bine? căldura, ca să avem timp să și facem ceva și acum începe instant. Se leagă, da. Și mama ce te-a învățat? Să guști un pic de pe dosul lingurii, iei cu degetul să nu te arzi și efectiv să simți pe limba Opa! dacă are sau nu gust de făină. Dacă nu o fierbem în neștire, că după aia se coagulează gălbenușul și Vezi, pe are măsură aspect ce granular. amestecă tot mai tare. Se desfac și cocoloașele. Da. O tragem deoparte și acum tragem o amesteci deoparte. foarte bine. Oprim și plita. Acum amestecăm foarte bine. Dacă se întâmplă să se formeze cocoloașe, nu e capa de drum, nu ați greșit cu nimic. O treceți prin sită. Folosind o spatulă elastică de plastic de silicon. Vezi? Pentru asta e eficientă spatula. Deci e bine legată, e perfectă. Cremoasă, fină. Și bineînțeles că la final curățăm tot cu spatula și dosul sitei. Acolo e foarte multă cremă rămasă. Și acum curățăm și de pe baza sitei, pentru că aici e destul de multă cremă rămasă. Curățăm bine de tot. Și uite așa, am obținut crema de vanilie de patiserie, crem patisier. Și acum este și la rus gastronomic. De aici vi se deschide o lume întreagă de creme, deserturi, Cu ce o putem amesteca? cu frișcă. Și atunci facem crema prinses sau, înainte discutam de crema de cremșnit, care Da. e cu albușuri. Deci de aici faceți o vadră mare și pe aia puteți face o selecție întreagă. Cam cât ne-a ieșit acolo? Cam 700 de grame Da, ca 700 de grame și de din asta cremă de puteți face. vanilie. Iar acum, deși am pus crema de show în bol, ar trebui să punem la răcit, mai ales dacă dorim să și folosim. Și că avem aici o tavă cu folie în ea și luăm crema. Deci e fizică O pură. punem. O etalăm în strat cât mai subțire, pentru că va avea suprafață mai mare de răcire. Se va răci mult mai repede decât dacă o ținem într-un castron adânc. Și ce mai știi de la mama? De ce trebuie pusă cu plastic? Ca să nu facă crustă. Exact, să nu facă coajă. Da, și acum întind-o cât poți tu. Curăță bine și spatula, ajută-te de folie. Și aduci colțurile foliei de plastic peste cremă, ca un plic. Și chiar și aici lăsați păstaia înăuntru. Da, Pentru că de încă- aromă în continuare. de aromă. Dar o ținem până la sfârșit. E chiar așa sau mai... E foarte bine. Curăță-ți cu plastic și marge și spatula și poți să învelești bebelașul. Lasă-o în pace că și așa vine deasupra. Ca un plic. Adu, ideea e să fie acoperită toată suprafața, să nu rămână nimic expus aerului. Și nu o băgați acum la frigider pentru că Nu. încă este fierbinte. Deci încă mai stă, apar la temperatura camerei, iar când a ajuns
ok, Da, atunci. mai trebuie dată la frigider câteva ore bune ca să o putem folosi mai departe. Dar până atunci este încă fierbinte. Ce probabil va fi când veți fi în acest punct. Și bine de zis că se poate face baza asta. Asta e o cremă de bază. O puteți face și cu 1, 2, 3 zile în avans și o țineți la frigider. Și rupeți Exact. bucăți din ea efectiv și folosiți ce aveți nevoie. Am ajuns și la capătul acestei rețete împreună. Gustă un pic din ea, Da. că știu că tot ai vrut de pe spatulă și zic cum e. Da. Bine, dacă pe mine am luat acum lingura și mergeam în spate să mănânc din ea, da. Nu că mai avem treabă cu ea. Nu e după mine aici. Te lasă mama ca de obicei să lingi castronul și spatula. Și să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao! Nu uita să te abonezi la canalul nostru, ai butonul acolo mai jos, mulțumim!